Neața, bună dimineața! Mergem și azi pe urmele absolvenților Universității de Științe Agricole și Medicină Veterinară de la Cluj. De data asta o să vă fac cunoștință cu doi frați care au terminat Facultatea de Horticultură și astăzi au pe mână crama La Salina. Așadar să mergem la Turda, la 2 pași de Salina Turda pe care vă invit să o vizitați și apoi să vă odihniți și să savurați în tihnă bucatele zonei la pensiunea cu restaurant Sarea în Bucate. Zona e frumoasă, există un centru de echitație, vinurile sunt alese, așa că sunt motive să vă bucurați de ceea ce s-a realizat aici. Iar când veți ciocni un pahar de Isa, să vă amintiți și de povestea acestor vinuri pe care o depănăm chiar acum. Neața, bună dimineața! Suntem aproape de Salina Turda, dar vorbim despre vinuri, despre o podgorie minunată care se întinde pe dealurile astea, aproape și de stațiunea Turda și într-un areal care spune foarte multe în vinurile voastre. Neața, bună dimineața, Mihai Maxim! Bună dimineața, bine ați venit! Tu și fratele tău vă ocupați de această podgorie minunată, v-ați împărțit sarcinile, din câte am înțeles eu, tu ești pe parte de viticultură, el pe vinificație, pe el o să luăm la povestea acestor vinuri, să ne vorbească despre notele, aroma, savoarea. Domnul enolog Ovidiu, te rog să te pregătești. Așa, până atunci să vorbim despre tine. Pe ce suprafață aveți voi plantația? Toată suprafața e de 42 de hectare, dintre care 32 de hectare s-au plantat în 2012 și alte 10 hectare plantate în 2014-2015. Toate pe reconversie? Absolut totul a fost pe reconversie, frumos. Finanțare. Soiuri internaționale, bănuiesc? Bineînțeles, avem soiuri albe, soiuri roșii. Stai că aici este o discuție, apropo de soiurile roșii, pentru că reprezentativ pe zona asta sunt soiurile albe. Exact. Și am înțeles eu că venind cu soiurile astea roșii, oamenii s-au uitat un pic strâmb așa la voi. Care au fost argumentele voastre? Păi a fost o nebunie în capul nostru, să zicem așa. Un pic de curaj. De ce nu s-ar putea și la noi? De ce nu s-ar putea vinuri roșii din struguri roșii produși în Transilvania, mai ales la Turda? Așa, dar acum dacă luăm în calcul și schimbările climatice care au loc, bineînțeles, nu avem nicio problemă din punctul ăsta de vedere. Da, deci s-au aclimatizat, e tot în regulă, prindere 100%, n-au fost probleme. Din fericire, da. Care sunt soiurile pe care voi le cultivați aici? Păi, printre soiurile albe putem menționa Chardonnay-ul, Sauvignon Blanc, care e și emblema cramei La Salina, așa, cu care ne și mândrim, să zic așa, prin medaliile pe care le luăm, dar aici îl lăsăm pe Ovidiu să vă spună povestea. Așa. Avem Muscat Otonel, avem Neuburger, da, și Riesling Uderin, nu cel italian, să nu le confundăm. Iar soiuri roșii avem Fetească Neagră și Pinot Noir, din care facem atât vin roze cât și partea de vinificație în roșu. Faceți și cupaje sau mergeți doar pe soiuri? Mergem doar pe soiuri. Asta ca să scoateți la lumină doar teroarul, doar notele specifice fiecărui soi, nu? Exact, să valorificăm, să arătăm ce se poate face la Turda. Da, dar aș vrea să ne caracterizezi tu teroarul acestui vin, pentru că zona, locul, de regulă, trebuie să se regăsească în pahar. Da, fără doar și poate. Asta am învățat și eu de la viticultor, să știi. Este important dacă are expunere sudică, dacă, nu știu, curenții de aer se mișcă nu știu cum. Ca și viticultor, cum caracterizezi locul ăsta? Ca fiind cel mai potrivit, pentru că dacă ne ducem în urmă cu câțiva zeci de ani, toată suprafața asta era vie. Ca atare nu aveam nicio urmă de îndoială că nu se pretează via în secolul 21, în zilele noastre. Da, e tradiție viticolă în zonă. Specific zonei. Exact. Acum multă lume se întreabă, fiind lângă Salină, strugurii voștri nu sunt pic sărați în loc de dulci? Nici vorbă, nu avem nicio problemă. Dimpotrivă că oarecum ajută la dezvoltarea aromelor vinului.
Îl fac un pic mai aparte. aparte. E mai în profunzime, n-are cum să fie chiar exact. la suprafață. Anul acesta este un an bun după cum s-au dezvoltat plantele? Până în momentul de față, da, suntem foarte mulțumiți de cum a crescut via, suntem mulțumiți și de vremea pe care am avut-o. Să zicem că am avut puține emoții din cauza nopților mai reci. Da. Exact, în luna aprilie. Dar am recuperat în ultimele săptămâni cu căldura care ne-a copleșit. Eu știu că voi v-ați dezvoltat și pe partea turistică. Ați adus cumva viticultura în turism sau invers, cum să spunem? Nu, viticultura în turism mai degrabă. Exact, așa. Ați creat chiar un spațiu pentru evenimente, aveți și o pensiune, restaurant, da. starea în bucate. Exact. Cum vă ajută pe voi să valorificați ceea ce produceți? Păi, în primul rând, vă dați seama că venind o grămadă de turiști la salină au nevoie și de hidratare, după ce urcă și coboară scările, și de puțină mâncare. Dar simți că s-a dezvoltat turismul ăsta, interesul oamenilor, al românilor pentru turismul etnoviticol? Da, și se vede în ultimii ani de zile. Uitându-ne de-a lungul anilor din 2012-2013 până în 2022, a fost o dezvoltare și o parte pozitivă a lucrurilor, o evoluție pozitivă. Da, știi de ce întreb? Pentru că în străinătate știu foarte clar că se dezvoltă și funcționează foarte bine turismul ăsta. Sunt oameni pasionați de vinuri, caută anumite arome, anumite povești. La noi mai puțin și cred că aici o importanță foarte mare o au și agențiile de turism care ar putea promova genul acesta de turism. Pe zona asta, Turda, simți că este suficient de dezvoltat genul acesta de turism? Mai sunt și alte crame sau ceea ce oferiți voi este suficient? Raportat la județul Cluj, noi suntem singura cramă. Bineînțeles, mai sunt crame și în județele învecinate, dar pe județul Cluj suntem noi singurii și lucrul ăsta ne ajută. Și singura Podgorie. Exact. Da. Ceea ce ne ajută. Turda fiind aproape de Cluj, zicea ea adineauri de locul pe care îl avem în mijlocul viei. Organizăm tot felul de evenimente, team building-uri, avem cereri și pentru nunți în vie și atunci fără doar și poate, da, lumea se interesează și vrea să experimenteze cu totul altceva față de ce a fost până acum. Excelent! Ce le spune tinerilor despre domeniul ăsta? Este un domeniu de viitor, merită să investești în horticultură, viticultură. Crezi că, nu știu, ar fi oportunități în zona asta? Bineînțeles, dar din păcate... Voi sunteți tineri și tu și fratele tău ați terminat la Cluj. Așa e. Sunteți absolvenți de USAMV și mergem cumva pe urmele voastre ca să arătăm și altora că pe lângă instruirea asta teoretică este și o finalitate practică, da? Voi învățați acolo cum să investiți apoi în domeniile astea ale agriculturii. Spune-mi cât de mult te-a ajutat toată partea asta de teorie din școală să aplici și să pui în practică într-o Podgorie adevărată. Păi la mine a fost un cumul de, să zicem așa, lecții ale vieții. Pe lângă partea de teorie pe care am învățat-o în timpul facultății, eu am avut parte de schimb de experiență la o stațiune de cercetare horticolă în Germania. Wow, și atunci am reușit să îmbin teoria cu practica. Ți-ai dorit tu treaba asta sau te-a trimis universitatea? Nu, mi-am dorit eu. Am mers acolo, am învățat foarte multe lucruri. Ce ai învățat? Spune-ne ce ai învățat, măcar așa, în linii mari. Câteva idei pe care le-ai preluat de acolo și le-ai adus aici. În primul rând, tipicitatea. Să fii foarte, foarte atent la detalii. Doar știm cum sunt nemții. Foarte atenți la detalii, foarte tipicari. Nu poți să-i fentezi. Bun, și strict în activitatea ta? Strict în activitatea mea, începând de la partea de protecție a plantelor, partea de întreținere a culturilor, până la modul de gestionare a diferitelor situații pe care poți să le întâlnești într-un an agricol.
Da, da, da. Ce se întâmplă cu strugurii din momentul recoltării? Peste drum este crama, o să ajungem și acolo, dar spune-mi măcar așa teoretic să știm și noi cum se produc vinurile la voi. Păi începem cu începutul. Pe perioada iernii facem tăierile, Da. după care urmează legatul viei. Undeva prin lunile aprilie începe via să prindă viață. Da. Bineînțeles, tratamentele aferente, lucrările de îngrijire, tocat, discuit și toate cele. Și după care vine momentul mult așteptat, culesul strugurilor. Totul e manual, pentru că ținem foarte mult la calitate. Nu și va fi mai ușor în condițiile în care nu sunt oameni suficienți să faceți recoltarea mecanizată? Ne gândim și la aspectul acesta, pentru că cred că nu suntem singurii care își doresc să mecanizeze cât se poate de mult din cauza lipsei forței de muncă. Dar acum, ca specialist, te întreb, cum e mai calitativ? Să fie ciorchinele tăiat și pus frumos în lădiță cu mânuța sau prin batere, prin recoltare mecanizată? Acum, calitate se poate face și mecanizat și manual, fără doar și poate. Okay. Ne uităm la țările occidentale și vedem ei așa este, dar vreau românul ta. tot timpul e un pic mai sceptic. Mai sceptic, exact. Așa este. De asta te-am întrebat și pe tine, că adun impresie, e important să știm. Așa, bun. Așa, se recoltează. strugurii. În ce recoltați? În lădițe de 20 de kilograme, exact. Da. După care ducem strugurii jos la cramă și de aici încolo toată partea de procesare e preluată de Ovidiu. Exact. Ok. Păi atunci zic să mergem și noi la cramă, să vedem cât de dotați sunteți acolo, cum arată tancurile, cum se face partea de vinificație și să ciocnim și un pahar de vin. Bineînțeles. Hai să mergem. Hai să mergem. Dacă Mihai s-a ocupat bine de sănătatea viei și producția e bună, procesul de vinificație poate începe, iar startul și întregul proces până la îmbuteliere rămâne pe mâna lui Ovidiu Maxim, fratele lui Mihai, enologul și managerul cramei La Salina. Aici e cheia vinurilor, aici se vede iscusința, talentul, cunoașterea și poate inovația adusă vinurilor ISA. Știi ce îmi place să întreb de fiecare dată? Unde îți pui tu amprenta ta personală în creația vinurilor? În ce moment al procesului de vinificație? Ai mai vizitat crame în emisiunea ta. În primul rând, felicitări pentru ceea ce faci. Mulțumesc. Pentru proiectul vostru. Și sigur, ți s-a mai spus că un vin bun pleacă din vie. Așa că încerc să-mi pun amprenta chiar din vie. Colaborez în strânsă legătură cu Mihai. Mergem împreună, ne uităm cum evoluează strugurii. Să fie via sănătoasă, bineînțeles, tratamente Mihai aferente. se ocupă de toată partea asta de întreținere a vitei de vie. Dar în momentul în care strugurii intră în pârgă, încep să merg și eu prin vie, urmărim mersul coacerii. Îți dai seama că analizăm o serie de factori. Tu ești cel care analizează, eu știu, tu stabilești momentul recoltării? Da, asta urma să spun că eu sunt cel care stabilește momentul optim de recoltare și îți dai seama că deja din momentele alea deja îți pui amprenta asupra vinului și tu trebuie să știi cam ce va fi la faza de îmbuteliere. Deci spui de acolo, pe locuri fiți gata start, din septembrie, depinde septembrie, da, de moment, așa. Cu ce soi începeți recoltatul? Păi până în 2019 începeam cu Pinot Noirul pentru roze, dar din 2019 am schimbat și începem cu Chardonnay-ul. Se face mai repede sau de ce? Nu, producem vin bază pentru spumant. Wow. Eu produc vinul bază pentru spumant aici la Turda, după care trimitem vinul în Italia, chiar în regiunea Treviso. Ei efectuează acolo a doua fermentație prin metoda Charmat, în buteliere și cam după 4-5 luni se întoarce... Adică la mama ei metoda... Da, trebuie să fiu foarte atent cu alegerea momentului optim de recoltare, trebuie să se încadreze niște parametri foarte exacti
strugurii în momentul recoltării și să iasă vinul așa cum trebuie, vinul bază așa cum trebuie, ca produsul finit să fie ceea ce ne dorim noi până la urmă. Și câte sticle aveți cu spumant? Câte reușiți să faceți? Cam 20.000 de litri, dacă le împărțim în sticle de 0,75, 0,33, mai facem și Magnum, Double Magnum, atunci îți dai seama că... Dar ne raportăm la o cantitate de 20.000 de litri, cam așa. E un vin socotit premium, adică da, discutăm de valorificați. Da. După alte principii, sunt convinsă, adică ajunge la mese alese așa. Este disponibil pentru toate mesele, acum depinde de fiecare consumator ce își dorește să consume. Hai să vă vorbim și despre celelalte vinuri. Ce mai realizați voi aici și care este capacitatea cramei? Ca și capacitate de producție și de stocare, am ajuns la 280.000 de litri, o capacitate exprimată în tancuri. Și în plus mai discutăm de 80 de butoaie, 80 de baricuri de 225 de litri. Deși învechiți vinul? Da, pentru că producem un număr mai mare de etichete și o gamă mai diversificată de vinuri, dar ajungem și acolo. Iar anul acesta am mai reușit să achiziționăm 30 de baricuri de 500 de litri. Deci o să stejar folosiți? Că și aici la baricul stejar românesc, stejar american, franțuzesc, spaniol, italienesc. Noi folosim butoaie din stejar românesc, suntem o cramă românească, deci mergem pe stejar românesc. Dar butoaie de calitate, butoaie cu care noi am avut rezultate foarte bune, pentru că noi maturăm în butoaie de stejar Chardonnay-ul, vinul care va ajunge la final sub eticheta de Chardonnay Barrique ediție limitată. Și bineînțeles Pinot Noirul, un strugure care se potrivește regiunii în care ne aflăm noi, o regiune de zonă mai rece. Zona mai rece. Ce oferă zona asta? Că vreau să ne spui un pic, să ne vorbești despre teroarul acesta și ce caracteristici dă vinului vostru. Te rog să te gândești la cei care ne privesc și care în mare parte sunt consumatori, nu neapărat specialiști și vor să afle de la tine cum sunt vinurile voastre până la urmă. Descrie-le așa, pe gustul consumatorului. Vinurile sunt cu acidități mai ridicate, pentru că neapărat sau automat o climă mai rece conferă niște struguri și vinuri cu aciditate. Mai puțin vinuri dulci. Avem și vinuri dulci, mai puțin într-adevăr, ele se pot produce. Dar nu e caracteristic vouă. Dar ca și personalitate, vinurile noastre, marea majoritate sunt seci, vinuri cu acidități mai ridicate. Da, să zicem. Iar legat de acest climat rece pe care îl avem noi aici, vinurile vin cu arome frumoase, arome cu o intensitate mai ridicată. Avem Chardonnay în plantație. Probabil că, Mihai, ți-a enumerat deja soiurile pe care le avem noi în portofoliu. Și de la tine vreau arome. Știi, enologul și somelierul are o descriere așa poetică foarte frumoasă despre vin. Mai mult somelierii decât enologii, este mai mult pe partea asta tehnică. Eu ador să citesc descrierea aia de pe etichetă, știi, unde vine cu note de floricele, de Păi până la urmă vinul se vinde prin poveste, sigur că da. Aromele diferă de la soi la soi. Dacă ne raportăm la Sauvignonul Blanc, care este preferatul meu dintre soiurile albe sau dintre vinurile albe, eu încerc să merg pe nota aia de lume nouă. Avem aromele de fructul pasiunii, avem aromele de fructe exotice combinat cu citrice, arome intense, arome mai explozive în pahar. Mergând spre Chardonnay, acolo întâlnim aromele de măr verde de vară, combinat cu pară, la fel citricele, pentru că la fel vinul este susținut de aciditate mediu plus. Dacă ajungem la muscat totonel, acolo clar vom întâlni un vin mai demidulce, spre dulce, iar aromele sunt de miere, de flori de tei, de flori de busuioc, cum îi spun și oamenii locului. Da, arome mult mai intense, un vin mai parfumat. Pentru că oamenii din zonă nu mă întreabă dacă am muscat, ci mă întreabă, aveți busuioc? Da, deci merg acolo. Când le spui muscat, îi duce cu gândul la busuioc. Iar ca să ajungem puțin și la vinurile roșii,
Pinot Noirul, vă dați seama că după maturare în butoi 8 luni de zile, dezvoltă niște arome foarte frumoase, cireșe negre, amare, vișină supracoaptă, adică ne ducem într-o cu totul altă direcție de arome și la fel aciditatea care este tipică regiunii și zonei noastre de producție. Total, câte sticle reușiți să produceți într-un an? De exemplu, anul de producție 2021 ne-a adus cam 263.000 de sticle. 260.000, una peste alta. 260.000 de sticle. Asta înseamnă undeva la 220.000 de litri de vin. Unde le valorificați? Unde găsim vinurile voastre? De fapt, s-a muncit foarte mult pe partea asta de promovare și de vânzare. Avem o echipă bună pe vânzări. Suntem în toată România, atât în Horeca cât și pe partea de retail, pentru că noi avem vinurile împărțite în două game, gama premium și gama entry level. Deci vinurile sunt în toată România, de la mare la munte, de la nord la sus și de la est la vest. Da. Dacă ar fi să mergi în vizită la o doamnă, ce-ai alege tu ca și cadou, dar vin de pus pe masă să-l beți împreună? Mergând în vizită la o doamnă, ar trebui să știu ce vin preferă doamna respectivă. Nu știi. Pentru că vrei să-i faci o surpriză. E așa ciudățel, ca să zic. Probabil că aș alege în funcție de momentul zilei, dacă e la prânz sau seara la cină, să zic așa. Dacă ar fi la prânz, aș merge cu un vin alb. Mi-aș face curaj și aș merge cu un vin sec. Da. Așa, iar dacă este cină, clar, un vin roșu sau poate un chardonnay barrique, să zicem așa, tot un vin de poveste, un vin de... Da, zici tu că impresionezi cu un vin roșu. Dar, repet, depinde ce... Trebuie să te informezi așa un pic ca să vezi preferințele celui la care mergi în vizită și să mergi așa mai țintit. Da. Ok, și acum din punct de vedere financiar, contabilitatea, cifrele, ce spun, ce se vinde cel mai bine, care sunt preferințele clienților voștri? Păi toate se vând, pentru că eu ca și enolog mențin o relație foarte strânsă cu echipa de vânzări, în special cu directorul de vânzări și îți dai seama că trebuie să ascult și opinia lor. Avem tot timpul, după ce se termină fermentația și vinurile sunt deja pe direcția care trebuie din punctul meu de vedere, ne întâlnim împreună cu echipa de vânzări, împreună cu proprietarii, degustăm vinurile și stabilim direcția fiecărui tank, a fiecărui soi în parte. Da. Podgoria datează din 2014? Nu, prima producție de struguri s-a realizat în 2014. Noi suntem aici din 2011, când s-a găsit terenul. Aici a fost o vie veche, o vie care, din păcate, era așa puțin nelucrată. Bătrână? Da, o vie bătrână care a trebuit defrișată. A fost multă muncă, a fost nevoie de mulți bani ca să readucem totul la viață, dar datorită celor doi proprietari care sunt și mari iubitori de vin s-a reușit, s-a replantat totul, s-a pregătit terenul, s-a replantat. Iar în 2014 am avut prima producție de vin, undeva la 45.000 de litri, așa ca de început, că n-am vrut să forțăm vie, așa cum mi-aduc aminte că am pornit la drum cu 4 etichete, Sauvignon Blanc, Chardonnay, vinurile albe, rosé obținut din Pinot Noir și, bineînțeles, un vin roșu, tot din Pinot Noir obținut. Iar acum, în 2022, deja discutăm de un număr de 22 de etichete, dacă includem vinurile spumante și, bineînțeles, gama de țuică, pentru că producem și țuică? Din Tescovină, da. Super Dar tare. am ajuns la un număr destul de mare de Ai putea etichete. foarte pe scurt, ai putea descrie sectorul ăsta vitivinicol, cum îl vezi acum, în prezent, și cum îl vezi în viitor? Crezi că s-a dezvoltat suficient de mult? E competiția foarte mare? Cum ne-ai descrie? Niciodată nu e suficient de mult. Nu? Da. Nu. Sectorul viti tot Da. timpul e loc. Sectorul vitivinicol s-a dezvoltat foarte mult în ultimii ani. Au ajutat foarte mult fondurile europene, pe reconversie.
Clientela s-a educat, deci a crescut și pretenția consumatorului. Asta e bine, se cer vinuri de calitate, se produc în același timp vinuri de calitate în România și asta nu poate decât să te bucure. Deci nu se mai caută vinurile alea la 7 lei și cred că poșercile. fiecare vin are consumatorul lui. Nu există, toate vinurile sunt bune. Foarte mult s-a dezvoltat și partea asta de turism viticol, ceea ce am încercat să dezvoltăm și noi aici, odată cu deschiderea restaurantului și a pensiunii Sarea în Bucate, Centrul Ecvestru, lângă Centrul Ecvestru o altă zonă de welcoming cu cazare și încă un restaurant. Și tot mai multe crame din România merg pe direcția aceasta, pentru că lumea încearcă să iasă din rutina zilnică, se bucură de natură, și să descopere și sectorul ăsta al agriculturii, care e fermecător. Datorită vouă, celor care promovați acest sector, se promovează tot mai mult, lumea devine mai interesată. Adevărul că viticultorii sunt niște oameni foarte speciali, la fel de speciali ca și apicultorii, așa puțin vă văd. Nebuni, puțin nebuni, da, dar foarte creativi. Și mai ales că știu să scoată la iveală notele astea foarte speciale ale esența teroarului, a zonei. E vorba de foarte multă muncă, e vorba de... E o muncă specială. Da, trebuie să fii atent, trebuie să-ți placă, trebuie să iubești ceea ce faci în primul rând. Iar în momentul în care iubești ceea ce faci, eu zic că apar și rezultatele. Iar ca enolog, tu trebuie tot timpul să fii creativ, să ieși în față sau să produci vinuri de foarte bună calitate. Aveți vinuri premiate? Avem și vinuri premiate. Da? Care este cel mai medaliat, cel mai premiat, cel mai vedeta voastră? Paradoxal, Sauvignonul Blanc, favoritul meu. Urma să te întreb care e vinul tău preferat, dar ai răspuns deja. Sauvignonul Blanc a venit cu rezultate foarte bune încă din primul an de producție. În 2014 am produs primul Sauvignon, vă spuneam mai devreme, a câștigat medalie de aur la concursul internațional de vinuri de la București, argintul la Sofia, la The Balkans. Bineînțeles că încet, încet au urmat rezultate bune și premii și cu celelalte vinuri, Pinot Noir, Chardonnay, Chardonnay Barrique, rozeul obținut din Pinot Noir, dar anul trecut s-a câștigat la Balcan cu Sauvignonul Double Gold și Best of Show Romania, Sauvignon Blanc producția 2020. Anul acesta bineînțeles, a luat și la IVCB, anul acesta la fel, la Balcani anul acesta a luat Double Gold Pinot Noir Isa Rosé și Best Trophy. Sauvignon a venit cu medalii și de la Bruxelles și de la Mundus Vini, deci încet, încet încep să apară și rezultatele. Ce degustăm? Păi dacă tot... Ei făcut reclamă, hai, ce alegi? Dacă tot suntem la cramă și dacă mâine voi îmbutelia ultimul lot din Isa Rosé, o să degustăm un Pinot Noir Rosé și pe urmă o să le vedem și pe celelalte. Producția 2021. Pinot Noir Rosé. Un vin care mâine... Da. Rozeul ăsta? Un rosomon deschis, strălucitor. Un vin care va fi îmbuteliat mâine dimineață. Așa că ai venit la fix. Arome! Iai, zine, ce e aici? Căpșuni, smeură. Fructe, exact. Da, fructe roșii de vară. Wow, ce parfum. Frăguțe. Este foarte parfumat, foarte parfumat. Exact ce vorbeam noi mai devreme. Cu ce l-ai recomanda? Ar merge cu deserturi, nu? Mai degrabă l-aș recomanda cu niște pește, fructe de mare, paste cu sos alb. Salată. Merge și cu salată. E un vin de vară până la urmă. Un vin de vară, bine răcit. Îți spuneam mai devreme că zona rece ne ajută la obținerea unor arome mai intense. Foarte interesant aroma asta. Mirosul. Aroma imediat o vedem. Un vin sec. Exact ce spuneam. Aciditate mediu plus. Dar în același timp un vin foarte, foarte echilibrat, are cam 12,5 alcool, 2 grame rest de zahăr, 6,5 aciditate, 6,7 Mă gândeam că este așa. finuț așa și că se bea de sete, dar nu... Depinde cât ești de însetat și depinde cu ce-l asociezi. Atenție, consumați cu măsură. Da.
Da, Ovidiu, ce să zic, foarte interesant. Succes în ceea ce faceți. Noroc! Mulțumim, la fel și vouă! Baftă! Mai zăbovim puțin printre sticlele de vin, cât să vă arătăm etichetele, să aflați ce ascunde fiecare butelie și cât să vă stârnim să descoperiți chiar voi aromele deosebite ale vinului de la crama La Salina. Personal, am văzut că locul acesta, Sarea în bucate, nu duce lipsă de clienți. Vin chiar și străini și mă bucur că aceștia din urmă sigur pleacă încântați, pentru că ceea ce ne reprezintă pe noi, bucatele și vinurile românești, sunt excepționale aici. Ovidiu ne-a prins noaptea vorbind despre vinuri și tot nu ne oprim, continuăm discuția legată de... Și n-am băut nimic, abia am degustat. Da, asta e foarte lucid la unul din despre tancuri sus la cramă. Așa. Avem aici toată gama voastră premium, da? Sunt 9 etichete plus vinul spumant despre care tu ne-ai povestit și abia aștept să dai mai multe detalii. Și pentru că am degustat un rosé, ai pregătit acolo, am văzut sticlele desfăcute deja, un alb și un roșu. Păi dacă am degustat toate vinurile, cred că... Plecăm praf, îți spun eu, la cât suntem și de obosiți. Dar vreau să ne spui câteva vorbe despre fiecare. Păi fiecare vin are personalitatea și identitatea lui. Îți spuneam sus la cramă că noi în 2014 am început cu 4 etichete. Este vorba de Chardonnay Fresh, Sauvignon Blanc, care o să-l degustăm imediat, Isa rozeul, obținut din Pinot Noir, l-am văzut deja la cramă și bineînțeles cuvenea să fie și un vin roșu, așa că Pinot Noirul a fost la loc de cinste. Da. Bineînțeles, gama s-a diversificat după cum se poate observa. Avem Neuburgerul care a apărut în ultimii 3 ani în gama de etichete, avem Rieslingul de Rin care e din 2015. De ce Isa? E simplu, Isa de la Pota Isa. Pota Isa, numele antic al orașului Turda. Da. Noi am vrut să legăm totul de aceste locuri, de aceste meleaguri. De acolo și numele de crama La Salina, Salina Turda. Suntem peste drum de renumita Salina Turda, ca și nume de brand, de gamă de vin. V-ați gândit foarte bine. Una dintre ele, gama, mai bine spus gama premium, este Isa. E un nume scurt, un nume care rămâne ușor așa în memoria consumatorului, mai ales dacă i-a plăcut vinul. Și acum chiar încheiem rotund, așa am vorbit la început despre teroarul pe care îl regăsim în vinurile voastre și iată, ajungem la denumire, la Turda, la Salina și încheiem foarte frumos. Hai să degustăm vinurile. Ok, îți spuneam de Sauvignon Blanc, care... Să vedem și notele acestui vin. Este multiplu medaliat de-a lungul timpului și sperăm să continuăm. Ia să vedem. Stai să-ți spun ce simt eu. Așteptăm. Niște fructe verzi. Avem notele verzi, notele de urzică, avem acolo notele de fructul pasiunii, puțin soc. Socul e tipic Sauvignonului Blanc, îl avem acolo. Avem și citricele. Asta înseamnă că avem și aici aciditate. Mai disting ceva, dar fac un efort de memorie să-mi dau seama ce anume. Flori de iasomie, ceva? Poate fi. Poate, nu? Da. Până la urmă, vinul este un lucru subiectiv. Fiecare percepem în felul nostru, pentru că fiecare om e diferit și e normal să simțim tot felul de arome. Fii atent, deci pe vârful limbii m-am dus cu gândul la căpșună fix. Interesant. Da. Deci, prima senzație... Asta înseamnă că îl vezi așa, un vin de vară. Da, da. Super. Un vin echilibrat, aciditate frumoasă. Este și rece, este încântător așa după cum se o cuvine zi pentru o zi de iulie, da. Caniculară. Excelent.
Interesant, interesant. Îmi place. Mă bucur. E un vin interesant și pentru că vorbeai de aciditate, chiar regăsesc. Se simte. E o amprentă a zonei, da. Da. Această aciditate se regăsește în fiecare dintre vinurile noastre. Și eu zic că în toate vinurile din Transilvania. Da. E un strop de Transilvania aici. Da. Și are și o culoare. Da, e o culoare elegantă, așa, fină. Străvezie, un galben verzui, așa, da, strălucitor. Un vin proaspăt, un vin de producție 2021, da. Multă prospețime. Ai putea spune că fiecare an are aromele lui, nu? În mod normal, Soiul dă aromele, dar anul și cu toate variabilele lui? E un cumul de factori, începând de la soi, începând de la drojdiile pe care le folosește enologul. Voi ce drojdii folosiți? Mergem pe drojdii selecționate. Românești, le aduceți din străinătate? Există foarte mulți producători pe piața mondială de drojdii și har Domnului ai de unde să alegi. Ia să vedem, încercăm și cel roșu. Sigur că da. Ia să vedem, tot din vinurile tale preferate. Da, un vin care dă bătăi de cap enologilor, e vorba de Pinot Noir. Wow! Noi avem în pahare acum ISA Pinot Noir 2020. E un vin, că tot mă întrebai de medalii, și ăsta e un vin medaliat. A luat aur la IVCB anul acesta și argint la Balcani. Se vede culoarea? Da, e o culoare tipică Pinot Noirului, un roșu rubiniu transparent, o culoare mai deschisă și are o poveste frumoasă pentru că acest vin a stat în butoaie 8 luni de zile, acolo și-a săvârșit și fermentația malolactică, da, bineînțeles, stejar românesc. Miroase a caramel. Puțin caramel, cireșe negre amare, vișină supracoaptă. Și a prăjiturele. Să știi că ăsta e un vin pe care îl poți asocia foarte ușor și cu desert. Noi avem aici clătitele negre și merge foarte bine așa. Super, dar eu l-aș vedea băut așa de Crăciun. Deci o să plec de la voi sigur cu o sticlă de vin dintre ăsta pe care să-l degust așa când mă uita pe geam și ninge afară, știi? Exact. Bine. Te pup, Ovidiu, mulțumim pentru această experiență. Noi mulțumim și vitivinicolă și pe voi vă invit aici pentru că cea mai frumoasă poveste e spusă fix la fața locului, direct de la sursă, de la oamenii ăștia minunați care pun atâta suflet în ceea ce fac. Mulțumim! Felicitări și vouă încă o dată! Mulțumim! Cheers! Cheers! Wow! Se simte gustul de lemn, da, de caramel și cireșă. Dar lemnul. Lemnul face foarte mult. Lemnul face extraordinar de mult. Și ce m-a bucurat că a fost apreciat de un prieten de-al meu, enolog, dar destul de critic, din Dealul Mare. Da. Care? Ce a spus despre el? Zonă pentru vinuri roșii. Și l-a degustat la un simpozion. Ar fi trebuit să fiu acolo, n-am fost. Și a fost în meniu și a zis, bă, chiar mi-a plăcut Pinot-ul tău. Și el produce Pinot Noir, chiar dacă e în Dealul Mare. Dar ție ți-a ieșit altceva. Da, e normal, adică sigur iese altceva. Dar faptul că m-a felicitat, să zicem, m-a bucurat, pentru că, repet, e destul de critic. Băieți, vreau să vă dau să gustați vinul ăsta, că vreau opinia voastră. Dragoș, imediat adorme, a tăi de somn. Vrei o limonadă? Ok. Degustăm acasă. Delicios. La cutii. Delicios. Chiar de toată lauda asta. Da, e frumos. E și out of stock. E un vin care a reușit să-și parcurgă așa etapele cum mi-a plăcut mie, pentru că l-am îmbuteliat în sfârșit de iulie 2021 și nu l-am scos în piață până de Crăciun. Deci a avut și perioada aceea de așezare în sticlă. Asta chiar mi se pare un vin potrivit pentru a fi lansat de Crăciun, să știi. Da, are notele alea care...
pe care le te cauți de duce Crăciun. în direcția aia de sărbătoare. Da, și savurat așa cu cozonac, să simți aroma cozonacului, mirosul de cozonac în casă. Acum eu ca enolog îți dai seama atât de multe ori am nemulțumirea asta, că e zona rece. Mie îmi plac mult vinurile roșii, mai ales în sezonul rece. Și mi-aș dori să pot produce niște vinuri de alu mare, dar asta e. La noi e altă zonă, trebuie să ne focusăm pe ce avem și să ne facem cât mai bine treaba cu ce avem aici. Deci noi trebuie să excelăm pe albe și pe roze. Și bineînțeles Pinot Noirul, care e ceva special. Căruia îi place zona rece, da. El vine din Burgundia, din Franța, din partea estică, acolo e un climat mai rece și atunci ne jucăm cu ce avem. M-a cucerit mirosul. Asta pot să spun. Pot să spun că săptămâna asta o să iasă din butoaie noua producție, care se va îmbutelia la fel pe final de iulie și poate reușești să te întâlnești cu o sticlă de Pinot Noir din noua producție, așa de Crăciun. O să caut. Oricum, de când am cunoscut vinurile de-a lungul traseului meu, să știi, caut vinuri despre care știu deja povestea. Da, cred. Și asta vă îndemn și pe voi să faceți. Să descoperiți povestea prin emisiunile noastre și apoi să căutați vinurile. Mulțumim, Ovidiu! Mulțumim încă o dată! Sante! Sante!